Dreptul mai tocăștii, suntem în prima zi a unui nou an, 2021. Zi în care, în toate Sfintele Biserici Ortodoxe, săvârșim slujba de Tedeu. Pe tine, Dumnezeule, te lăudăm. Rugându-L pe Mântuitorul Iisus Hristos să binecuvinteze cununa anului ce a început. Am lăsat în urmă un an cu multe încercări, cu multe greutăți. Dumnezeu ne-a dăruit puterea, ne-a arătat iubirea Lui de Părinte și ne-a ajutat să trecem de aceste încercări. Mulți dintre cei care anul trecut erau alături de noi și priveau cu multă nădejde la anul ce începea, acum nu mai sunt alături de noi. Au trecut poarta spre viața veșnică. Dar iată, Dumnezeu și-a arătat dragostea sa față de noi și astăzi suntem în casa lui Dumnezeu, în Sfânta Biserică, rugându-ne ca Dumnezeu să binecuvinteze cărările vieții noastre în anul ce a început, cu pace, cu sănătate, cu rodiri binecuvântate, cu mai multă dragoste între oameni, mai multă dorință de a împlini în viața noastră, în faptele noastre, cuvintele Evangheliei vieții, cuvintele Mântuitorului Iisus Hristos. Rog prea bun Dumnezeu să binecuvinteze acest an și împreună să pășim pe cărările acestei vieți, lăudându-L pe Dumnezeu prin faptele noastre. Și fiind cu toții făclii luminoase, așezate într-un loc înalt, care să lumineze tuturor celor care sunt într-un tuneric. La mulți și buni ani, pentru noul an 2021. Amin.